Dalmația, TV Dalmația, Radio Cael, Radio Trughi, Radio Riva, Hit Radio Sin, Media, Profile Story, Glory. Hop, acolo, tu! Hai! Hop, așa, mișcă-te, hop, atât, mișcă-te, lovește, așa. Trebuie să fie la mișcare. Hop, bine, foarte bine, hop, lovește, așa, bagă-te acolo, hop, genunchi acolo cu dreptul, tu. Nu, hop, așa, bine. Hop, acolo, pleacă, evita aia acum. Hai, hop, așa, bagă mai frumos, dă 2-7, hai. Hop, așa, și 7-le, bagă 7-le acum, hop. Hai, la barbă, dă bărgul la barbă, hop. Hei, bine, hei. Așa, Andrei, foarte frumos, hop. Blochează, bravo. Hai, hop, așa, nu mai sta să te iei, nu mai sta, mișcă-te. Hop, așa, și 2, 1-2, intră 1, mai sta 4, tu primul, tu. Așa, hop, așa. Atât, bravo, hai. Dă-i și 5 după aia, dă 2-5, bagă-te cu 2-5. Andrei, 2-5, hai, acum. Hai, 2-5. Hai, bravo, nu pleca înapoi. Hai, acolo, așa, bine, Andrei. Nu mai pune forță pe lovituri, lovește serie, hai, tu. Nu mai sta la clici, pe el, așa. Hai, lovește și pleacă, nu sta cu el, hai. Atât, bravo. Hop, atât, hai. Hop, așa, 1-2, hai. Hai, Andrei, așa, și hai. Hop, bine. Hai, atacă, dă-i. Andrei, nu mai sta acolo. Ieși de acolo. Andrei, mișcă, nu mai sta la clici cu el. Așa, hai. Hop, hai! Nu mai sta acolo, nu te mai împinge cu el, Andrei! Andrei, nu te mai împinge! Mișcă-te lateral! Andrei, nu mai sta în jocul lui! Așa, pleacă de acolo! Așa, și mișcă-te, hai! Hop, pleacă de acolo! Nu sta acolo, nu mai sta la împins cu el, nu mai sta cu el! Mișcă-te, așa! Mișcă-te! Nu mai sta la împins! Hai! Andrei, tu trebuie să-i dai lui! Tu trebuie să-i dai, așa! Hai! Hop, așa! Hai! Hai, dă înapoi, nu rămâne dator. Așa, bine! Hai, așa! Hai, ridică acum în el, hai, Andrei, nu mai sta la împins, așa! Hai! Hop, așa, tu, dă-i! Hai, Andrei, hai! Hai, Andrei, presează, nu mai sta la împins, pleacă de acolo, hop, hai, așa, hai! Hop, așa, hop, pleacă de acolo, mișcă-te, nu mai sta cu el cap în cap, Andrei!